seara și bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă întâlnire cu Sport Sus Special. Este luni, este ora 19 fix, atunci cu siguranță ne dăm întâlnire în studioul Media Sud pentru a mai analiza, diseca, a mai pune la cale fenomenul fotbalistic județean, dragi prieteni, care ușor, ușor se apropie de ultimele runde, ușor, ușor ne apropiem de pauza competițională la toate nivelele fotbalistice. Deja am consemnat deja intrarea în vacanța de iarnă pentru echipa divizionară a județului, care evoluează la Liga 3-a, acolo unde este repartizată în seria 3-a acestui nivel fotbalistic. Sporting Ușor de Vede a încheiat deja acest sezon de toamnă în Liga 3. A fost deplasarea din runda cu numărul 13 de la Vișina Nouă, acolo unde o să vedem mai pe larg cum s-au petrecut lucrurile. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie să vă prezint și invitatul din această seară. După o absență destul de îndelungată, iată-l din nou alături de noi pe unul dintre cei mai cunoscuți și cei mai longevivi tehnicieni din județul Teleorman, domnul Sandu Ifrim, cel care asigură banca tehnică la Viața Nouă Olteni, o echipă care, cum necum, la masa verde, pe teren, reușește să adune puncte în ultimele două etape, 6 puncte mai multe decât în precedentele 11 partide acumulate de echipa din Olteni. Aveți un total de 9 puncte, domnule antrenor, aveați 3 acum mai puțin de două săptămâni, iată-vă cu 9 puncte, plecând oarecum din acea zonă periculoasă a clasamentului. Bună seara, bine ați venit și bună seara, bine să fie atunci azi bun. Domnule Sandu Ifrim, înainte de a trece să discutăm ce se întâmplă în Liga 4, ce se întâmplă la Olteni, o echipă care ne-a învățat ani de zile cu primele poziții ale clasamentului, chiar și cu lupta la vârf acolo pentru dobândirea titlului de campionul județean, ați reușit chiar să vă și încoronați cu ceva ani în urmă drept campioană județeană. Înainte de a trece să vedem ce se întâmplă la Olteni, așadar, să ne aruncăm o privire și asupra ceea ce s-a întâmplat sâmbătă în ultima rundă a 13-a a seria 3 a Ligii a 3-a fotbalistice, atunci când Sporting Ușor de Vede s-a deplasat în județul Olt la Vișina Nouă, o comună minusculă, dar cu fotbal de nivel foarte, foarte bun. A fost o înfrângere, încă una, pentru elevii lui Cristi Negru în deplasare, un meci de la care acum vedem și noi imaginile de debut cu cei doi capitani care strâng mâinile, brigada de arbitri care ne-a supărat de-a lungul acestei partide. Două faze controversate înainte de a comenta jocul propriu-zis. O călcare din partea portarului asupra lui Dicu, nevăzută sau nesancționată de arbitru, și un fault în atac la golul cu numărul 3 al gazdelor. Vedem aspecte din prima repriză a jocului, cu Sporting Ușor de Vede arătând poftă de joc, mai multă energie. Au dominat, cred că, la statistic, la toate capitolele, șuturi pe poartă, șuturi spre poartă. Încă o dată, primul gol, centrare Bocănete, reluare cu capul, aici îl vedem pe Bocănete care se debarasează bine de adversar, își face mingea pentru o centrare excelentă, Bocănete scapă, Dragoș Gheorghe scapă de adversarul direct și reușește să se înscrie. Era minutul 7, minutul 28 al partidei, golgheterul local de la Vișina Nouă, Florin Gheorghe Aria, bate o lovitură liberă de la circa 20 de metri și îl învinge pe juniorul din poarta celor de la Sporting Ușor de Vede, Eduard Paul Butoi. Suntem tot în prima repriză, cu câteva din puținele șarje ofensive ale gazdelor. Badea anunța ce se va întâmpla în debutul reprizei secunde. A fost un șut al decalului de la Vișina Nouă. Un atac din nou al roșiorilor. Vedeți în albastru-roșu, în principal. Sunt din nou un atac. Bocănete. Acesta este Lătea. Centrare în care eu resping. A fost în linii mari, s-a jucat mai mult la poarta celor de la Vișina Nouă în prima repriză. Vulcică, are și el un șut acum. Au mai fost ratări, a mai fost o lovitură de cap a lui Bâră, care pleca spre rădăcina Barei. Aspecte din repriza secundă a partidei. Una mai slabă, per total, făcută de Sporting Ușor de Vede, care a început foarte, foarte rău, cum se poate mai rău această repriză secundă. După 1-1 la pauză, va veni golul lui Ionuț Badea, iată-l, sunt două mici pe teren, jocul a continuat, Badea, șut pe colțul scurt,
rău, poate că și... Parcă și gol de portar. Parcă și gol da, de da, portar. da, da. Foarte bun acest micuț jucător, în ciuda aspectului fragil, un jucător așa casant, te lovești de el ca foarte tare pe picioare, Badea, un adevărat metronom. Vedem pe Rada aici, în duel cu un dintre adversari, Urâtul, titular la această partidă, Lătea, neobosit ca de obicei, centrează în careu. Cred că este faza de la golul 3. Aici gazdele au cerut un fault în atac și cred că Holtea, jucătorul cu numărul 19, chiar a faultat. I-a pasat în mijlocul careul de 16 metri, unul dintre cei mai buni marcatori ai seriei. Golul cu numărul 13 pentru Florin Aria, mai mult de jumătate din golurile formației de la Vișina 9, poartă semnătura capitanului Florin Gheorghe Aria. S-a cerut un fault în atac acolo la pătrunderea lui Holtea, care a centrat pentru golul 3 al gazdelor. Sporting, după ce a încasat și golul 3, s-a trezit parcă din pumn. Era minutul 59 când a marcat golul de 3-1 Aria. Vom vedea că au reușit să revină în joc și să pună presiune pe adversar. Au reușit chiar să reducă din handicap, însă ratarea aceea lui Bură a fost cireașa de pe tor, cum se spune. N-au mai putut să înscrie și golul 3. Așteptăm să urmeze și faza marcării golului. Asta este. Lătea minge peste fundaș și se infiltrează acolo Bocănete și ciupește balonul. Partidă bună făcută încă o dată de Bocănete, pasă de gol și gol pentru jucătorul care din mijlocaș stânga a fost nevoit să fie reprofilat atacant. A marcat 6 goluri în acest tur de campionat, Viorel Bocănete. Și suntem pe finalul partidei, ultimele aspecte. Vom vedea o ratare foarte, foarte mare. Acesta este, cred că, Bâră, da. Urmează o pasă la Urâtul, Iulian Urâtul. Mingea este retransmisă de Lătea și iată ce ratare. O ratare care a făcut ca scorul să rămână 3-2 pentru gazde. Au fost, eu îndrăznesc să spun așa, bine, poate și puțin subiectiv și fiind telormănean, că Sportingul merita, poate nu victoria, dar un rezultat de egalitate era minim dacă fotbalul s-ar juca pe ocazii. Acolo e o cădere în careu, se cere ceva, Bocănete a fost... Au mai fost faze și în prima repriză, multe șuturi expediate spre poarta celor de la Vișina 9, o lovitură de cap a lui Bâră, o trecere pe lângă balon a lui Dicu, care apoi a fost călcat de portarul celor de la Vișina 9. Un meci aspru, cu un ritm foarte bun, cu o galerie care ne-a aterorizat. Practic am comentat din mijlocul lor, oameni foarte calzi și care pur și simplu au dat dovadă de o pregătire fizică teribilă, pentru că au mai cântat și câteva minute după terminarea meciului. N-am mai... Tribuna era mică, restrânsă. O comună care oficial la recensământ în 2001 avea undeva la 1700 și ceva de locuitori, dar în pauză am discutat cu localnici de acolo și spunea că undeva la 800-1000 de oameni mai sunt. Echipa este finanțată de o persoană privată, un domn Savu, dacă nu mă înșeală pe mine memoria, care a investit foarte mult. Fotbal divizionar la Vișina 9, o comună foarte mică, din 2009. Da, da. Se joacă fotbal divizionar acolo, o bază sportivă foarte frumoasă, o tribună care cu câteva minute înaintea fluierului de start era absolut goală, după care a devenit un adevărat viespar. Una peste alta, încă o înfrângere pentru Sporting Roșiori de Vede, după ce arbitrajul iarăși a ridicat semne de întrebare, cel puțin acea fază pe care nu a văzut-o la Dicu, care a fost călcat în careul gazdelor de portar, intenționat zicem noi, de asemenea și un presupus fault în atac la pătrunderea lui Holtea, care a centrat pentru golul 3 al lui Aria. Bun, cel mai dureros e că nu poți să dai vina doar pe arbitrii, ai ratările acelea, multe dintre ele nu s-au văzut, echipa a jucat mai bine, îndrept să spun, dacă am scoate caseta tehnică, dacă am avea posibilitatea asta, în afară de contabilizarea mea așa pe hârtie acolo, să vedem câte șuturi pe poartă, spre poartă au expediat roșiorenii și câte au avut cei de la Vișina 9. Da, mai ales în deplasare. Deplasare, că ai 3-4 ocazii și nu dai două goluri. Ați văzut ce ocazii. Da. Mai ales cea de minutul, cred că era minutul 85. 80 ceva, 84, 85. 84, 85.
A dat bine acolo unde a dat, de unde a venit mingea, dar a dat pe lângă vară. Mi-a povestit că a sărit de acolo din... Bun, haideți să ascultăm și niște interviuri luate la cald după terminarea partidei și apoi mai vedem și poziția în clasament al lui Sporting, care nu stă rău în această pauză competițională. Dacă suntem pregătiți cu interviurile, președintele Vlădulescu și Florentin și Laurențiu Urâtu, antrenorul de la Vișina. Domnule președinte, ultima partidă, veniseți cu gânduri ambițioase, ați jucat ambițios în marea majoritate a jocului, n-am mai observat acea timorare pe care elevii dumneavoastră o acuzau în jocurile din deplasare. Ați pierdut dramatic după ceva probleme de arbitraj și după niște ratări incredibile în contul lui Sporting Roșior de Vede, care rămâne doar cu 2 puncte în deplasare. Meciul de la Vișina nu trage cortina peste turul de campionat. Sunteți supărat acum, dar vreau să vă întreb, dacă ar fi să ne oferiți câteva concluzii după acest meci, care ar fi? Da, ce pot să spun? Într-adevăr, și ne pusesem speranțe în jocul de astăzi. Cunoșteam destul de bine atât Cristi cât și antrenorul secunzi, cunoșteau destul de bine echipa din Vișina. Se pare că totuși ne lipsește în continuare acel om de gol. Ați văzut și dumneavoastră multe ocazii. Nu reușim să marcăm, primim goluri pe niște greșeli, să spun eu, copilărești. Nu este genul meu de a da în jucători, nici de data asta nu o să o fac, dar chiar în după amiaza aceasta vom avea o ședință, vom trage linie și probabil că ne vom despărți de câțiva jucători care au jucat mai puțin sau au avut și alte probleme. Sper să... Asta este, nu am ce să reproșez jucători ca Vâlcică, ca Moșteanu, ca Rada, Floricel și sunt mai mulți, Dicu, Aruș Constanță. Se pare că probleme avem la jucătorii tineri și vom căuta în iarnă să completăm lotul cu 4-5 jucători. Vor pleca unii, vor veni alții. Mai mult, la momentul acesta nu pot să spun. Este postul de portar? Avem variante, am discutat și cu Celic, am o discuție și cu Celic și cu cei de la turnul, avem variante și acolo, deci la postul de portare va fi ultima problemă care, la nouă ne trebuie un vârf de gura porții și 2 juniori care undeva să facă diferența în fața porții. Un antrenor, vă spuneam, aveți un public grozav, din mijlocul lui am comentat și noi partida. Fără să fi văzut însă relorile, la gol, unul dintre golurile dumneavoastră, cred că la golul 3, mi s-a părut un fault în atac la Floricel acolo. Ați văzut mai bine dumneavoastră de pe cealaltă parte a terenului? Sincer, chiar nu pot să comentez fazele litigioase, pentru că a fost un meci greu, a fost un meci de luptă, s-a văzut pe tot parcursul jocului. Dar ce pot să comentez, că într-un final zic eu că nimeni nu poate să acuze arbitrajul că a fost pro sau contra noastră. Liga a treia se vede doar la Media Sud. Șut! Domnul pleacă șutul! Încă o dată 3-0, prieteni, s-a terminat! Urmăriți duminică de la orele 16 spectacolul fotbalistic al Ligii a treia, doar pe Media Sud. Faze de joc, goluri, antrenori de top. Submarin Dună, urmăriți Liga a treia, numai la Media Sud, Alexandria. Media Sud, alături de fotbal. Am revenit în direct, dragi prieteni. Domnule Sandu Ifrim, câteva minute vă mai rețin cu Liga a treia. Știu că urmăriți fenomenul și nu vă deranjează, dar să-i dăm cezarul și al cezarului. Sporting Roșior de Vede reprezintă județul la fotbalul divizional și atunci atenția față de echipa roșioreană este una mai specială. A fost runda a 13-a, seria a 3-a, Ligii a 3-a, ultima a turului de campionat. Haideți să ne aruncăm o privire asupra rezultatelor înregistrate în cele 2 zile, vineri și sâmbătă, când au fost programate partidele din această ultimă rundă. Așadar, vineri,
Argeșul Pitești 7-2 cu Astra 2 Giurgiu, tot vineri Atletic Bradu 2-2 acasă cu Clubul Sportiv Ștefănești, de asemenea vineri Club Sportiv Afumații 3-2 Inter Clinceni, tot vineri Urban Titu 0-1 acasă cu Dinicu Golescu din Câmpul Lung, o echipă despre care toți spun că este cea mai slabă a serii, dar care scoate puncte ca Houdini. Inclusiv Sportingul s-a înclinat în fața celor de la Dinicu Golescu la Câmpul Lung, o echipă despre care toți spun că e una foarte subțire, joacă rudimentar, dar iată că obține puncte. Sâmbătă 22 noiembrie, FCM Târgoviște 0-3 acasă cu cei de la Concordia Chiajna, Vișina 9-3-2 Sportingul Șor de Vede, un meci pe care l-ați putut urmări în exclusivitate pe postul nostru de televiziune, duminică de la orele 16, CS Podari 0-1 contra celor de la Chindia Târgoviște. Acesta este tabelul cu toate rezultatele înregistrate în ultima rundă a Seria 3 din Liga 3. Dacă suntem pregătiți și cu clasamentul la finalul turului de campionat, să ne aruncăm o privire și acolo. Dacă urmărim cu atenție și pe micul nostru ecran, vedem că în fruntea ierarhiei la finalul turului în această Serie 3 a Ligii 3 se află Argeșul Pitești cu 27 de puncte, Chindia Târgoviște cu 26 de puncte și de ce subliniez? Pentru că pe noi nu ne interesează în special primele 3-4 poziții acolo, nu suntem încă angrenați în lupta pentru supremație prin Liga a treia, însă e interesant pentru că atât Argeșul Pitești cât și Chindia Târgoviște sunt echipe învinse de Sportul Noșor de Vede. Argeșul Pitești în prima etapă pe 30 august, meci de asemenea televizat de Mediasud, a cunoscut o corecție usturătoare la Roșior, un 4-0 năucitor. Chindia Târgoviște s-a înclinat și ea pe Municipalul Roșiorean, 2-1 a fost atunci pentru elevii lui Cristi Negru, după un meci de mare luptă și angajament al roșiorenilor. În fine, trecem peste linia asta de mijloc a clasamentului, facem sublinierea că Seria 3 este una foarte echilibrată, puține puncte de spart în clasamentul provizoriu echipele. În fine, pe poziția noua, liniștitor, zicem noi, Sportul Noșor de Vede cu 15 puncte acumulate până acum, mai jos de Sporting, pe poziția 10 a Inter Clinceni, 14 puncte, FCM Târgoviște, iată, 13 puncte, poziția 11, Atletic Bradu, 12 puncte, poziția 12 și în lupta pentru retrogradare, cel puțin după această fotografie a clasamentului, Podar și Astra 2, Podar cu 11 puncte, Astra cu 9 puncte acumulate. Mulțumim pentru aceste grafice. Vreau să vă întreb dacă ați urmărit Sportingul, live sau la Mediasud? Nu, la Mediasud am văzut reluare, că n-am avut timp să... Dar mereu când a avut acasă, am urmărit. Și să știți că are o echipă foarte bună, chiar marți. Marți acum ce a trecut, m-am întâlnit cu Găbie și cu Negru, au venit la Alexandria, au avut un joc la sală între ei și băieții de la Alexandria. Și chiar l-am felicitat și pe Găbie și pe Cristi. Lui Găbie chiar i-am zis, bravo ție ce ai făcut, pentru că totuși cu bani puțin să știți că a făcut un lucru foarte mare la Roșiori, Găbie. Cu bani foarte puțini am vins pe Chindia Târgoviște, știți, cu bani puțini a și promovat, cu bani puțini este echipa la jumătatea clasamentului și mulți îl Găbie nu, să știți că Găbie face o treabă foarte bună la Roșiori. Este și ajutat de... Primăria este alături de echipă. Da. Sportul Roșiori de Vede este echipa municipalității din Roșiori de Vede, pentru că, spre deosebire de alte situații, cum era și la Vișina Nouă. Da. Primăria, mulți. Și dacă vindea orice, la Vișina Nouă n-ai ce mulți să mai vezi. Înainte de începerea campionatului nu le dătea nicio șansă, dar eu am fost sigur că vor face treabă și vor termina acolo în primele 7, vă spun eu. Frustrante pierderea asta de puncte, spre exemplu cu Bradu, tot așa un meci foarte bun cu Astra, un meci bun pierdut acasă. Sunt puncte cu puțin noroc, dacă aveau noroc erau acolo, spre podium. Ar fi fost halucinant poate, dar așa poate mai bine că nu se pierde echilibru, conducătorii rămân cu picioarele pe pământ, fac schimbările care se impun. Da, ultimele două etape grele și frustrante în același timp, 1-1 cu Atletic Bradu, 3-2, apoi înfrângerea aceea de la Vișina Nouă, poate că mulți nu ar fi spus că trebuie să
existe suferință după o înfrângere în deplasare, dar după cum arăta jocul, este foarte, foarte frustrant. O pauză lungă pentru echipele de Liga 3. Pe 7 martie se reia competiția. Evident, echipele se vor... Au timp să întărească, au timp vreme. Să... Cu siguranță. Sunt 3 luni la dispoziție pentru a face permutările în lot necesare. Domnule Sandu Ifrim, revenim la fotbalul de toate zilele. Un fotbal care se apropie și el ușor, ușor de vacanța de iarnă. O vacanță de iarnă care... va avea începutul pe 6 decembrie de Sfântul Nicolae. De-abia o așteptați. Așteptați și Van Ghete, puneți și eu în vestiar acolo. Nu stați prea bine în clasament, să nu fie vreo nuia. Da, dacă ne mai aduce vreo 4 puncte Moș Crăciun, ar fi super. Ar fi super. Da. Punctele le așteptați de la Moș Nicolae acum, da? Da. Bun. Viața nouă Olteni, o echipă, așa cum spuneam în deschiderea acestei emisiuni, o echipă care ne-a obișnuit cu locurile fruntașe, cu un fotbal de calitate și cu locurile fruntașe ale clasamentului din Liga 4. Au fost campioană județeană din anii trecuți. A suferit până acum câteva etape situarea pe ultima poziție activă, pentru că restul de trei echipe spuseseră pas competiției. Ați luat 6 puncte în 2 etape după ce unul dintre meciuri l-ați câștigat la Masa Verde. O să discutăm și despre el. Vreau să vă întreb în primul rând despre meciul din runda 13-a a Ligii a 4-a fotbalistice, un meci pe care l-ați disputat acasă și pe care l-ați câștigat la limită 1-0 prin golul din minutul 16 al lui George Boboc, dacă mi-am notat bine. Da. Cum a fost ultimul meci, domnule Ifrim? Un joc foarte bun, prestat de ambele echipe. Buzescu au o echipă foarte bună, o echipă care fac pregătire, se pregătesc de 2 ori pe săptămână. Băieții, după cât am vorbit cu Florin, vin de la București, fac antrenament, sunt cel puțin 12-13 jucători la antrenament. Un lucru extraordinar de bun. Chiar înainte cu săptămâna premergătoare meciului, m-am întâlnit cu Florin la ștrand. Zic, Florine, zic, mă prins cam de ce neseamnă. Zic, păi, uite, așa zic. N-aș mai vrea să mă chem pe cei de la București și o să jucăm cu cei locali. Și a zis, păi, ăsta e un semn de întrebare, s-ar putea să mă bați. Și așa a fost. Da, deci echipa s-a dăruit. Chiar i-am felicitat după meci și am zis, da, asta este adevărata fața lui Olteni. Deci o echipă care de la portar, de la numărul 1 și până la numărul 12, care a intrat încă un junior, că n-am avut mai mult de 13 jucători pe foaie, s-au dăruit. Un joc frumos făcut din ambele echipe, cu multă dorință de a câștiga, și cei care am avut de câștigat am fost noi, prin o așezare foarte bună în teren, jucători care n-au mai jucat n-a jucat fundaș central, nici fundaș lateral, l-am băgat la închidere și pe el și pe Cristi Crețan. Și la fundaș central, o noutate, un jucător care l-am legitimat de la noua echipă, care, de la Vârtoape, echipa care s-a retras, Badea, portarul care l-am folosit de la Vârtoape, care am putut să-l facem, echipă desființată, și Văsâi, un fundaș central cu un gabarit bine, bun, un fundaș central care s-a înțeles foarte, foarte bine cu Bădănău. Ambii jucători, evoluând și el jucând în divizia C, în Liga a 3-a, acest Văsâi. Deci, ce să vă spun, o dăruire extraordinară. Deci, numai așa puteam să câștigăm, pentru că, încă o dată mă repet, Buzescu au o echipă foarte bună, o echipă care alergă. Domnule Ifrim, înaintea rundei cu numărul 12, înaintea rundei cu meciului cu Unirea Țigănești, despre care o să facem o mică acoladă pentru a discuta puțin mai nuanțat și mai în amănunt, și înaintea rundei cu numărul 13, ultima de până acum, 5 sau 6 înfrângeri consecutive aveți? Da, 6 etape consecutive. Deci, nu cred că ați mai trăit experiența. Nu, deci vă spun, am aproape 14 ani, am plecat pe 14 ani de când sunt la Olteni.
Vă spun sincer, după două, trei etape, după care am avut așa chiar un gând, chiar ziceam lui Emil, zic, chiar nu mai îmi vine să mai vin, chiar așa, nu se poate, zic. Deci, dar am stat, am analizat, am vorbit, ne-am gândit de cum, mă rog, când a fost bine am stat și când a fost rău să fi făcut o nouă. Ne-am strâns, am vorbit și cu jucătorii. Totuși, vă spun încă o dată, selecția care a fost la începutul acestui tur a fost o selecție foarte slabă. Adică ne-am bazat că sunt jucători care vin de la echipe. Un Moraru, Roșiori, Ioniță, de la Videle, care a jucat la Videle, a jucat și în divizia C. Grigore, a venit de la Țigănești. Jucători care, cum să vă spun eu, ne bazam mult de tot, am pus bază mult de tot pe ei, m-au dezamăgit. I-am întrebat, am stat de vorbă cu ei, eu sunt tipul de om, și ca jucător, mă înțelegeți? Eu înțeleg jucătorul, dar hai te înțeleg o etapă, un accident, a doua etapă, m-a furat arbitru. Nu, eu niciodată n-am dat vina pe arbitru, m-ați văzut că n-am comentat niciodată. Hai că zic și dar sunt șase etape la rând, nu se poate așa ceva. Și încă ceva, Miu din 8 etape mi-a jucat decât 3 etape, un jucător de bază care roșii. A stat, deci n-a jucat cât a stat. Și vina o avem toți, în frunte și cu mine. Vina o avem toți. Dar ce să vă spun? Vă spun, o etapă jucam cu echipă, o etapă schimbam 2-3 jucători. Am zis să găsesc formula cea mai bună, dar nu am găsit de deloc. Pentru că au venit, încă o dată vă repet, echipa care nu se pregătește. Și mai ales în liga noastră acum, în campionat, avem un campionat foarte puternic cu jucători buni, cu echipe care se pregătesc. Degeaba avem jucători buni, dacă nu te pregătești în cursul săptămânii, nu faci nimic. La dumneavoastră e un caz mai special. De obicei ați avut ochi pentru jucători. În această vară ați făcut o selecție. Acum spuneți că nu va ieși. Nu, această selecție nu a fost absolut deloc bună. I-ați ales după nume. Da, să știți că după nume. Că n-am știut. Am referințe. Am vorbit cu Emil. Vezi că îl iau pe Moraru de la Roșiori. Moraru care a jucat titular la Roșiori. Am vorbit și cu Găbie. Găbie mi-a zis, Sandule, ial că e jucător bun, nu mi-a dat un gol. L-am folosit mai toate etapele, nu mi-a dat un gol. Vedeți? Mai avem două etape și se termină și n-a dat un gol. Ce să... Ioniță, un atacant masiv, bun. M-am foarte lent, nu se pregătește, mi-a zis că nu poate să pregătească, că lucrează. Și Marius Stanciu din etapele astea, două a stat accidentat. Dacă am ajuns să mă bazez pe, în continuare tot pe Marius Stanciu la o vârstă de 38 de ani, pe Ciobanu la 38 de ani, gândiți-vă că totuși... Nu, am spus și mă repet, de la începutul campionatului trebuia renovare de cam de 80% în echipă. La meciul cu Țigănești ați pierdut pe teren cu 3-0. Da. Și ați câștigat la masa verde cu 3-0. Ați contestat dreptul de joc al unui fotbalist de la Unirea Țigănești, un fotbalist care, din câte mi-aduc eu aminte, din memoria personală, a jucat și sezonul trecut. Nu? Da. Deci delegatul nostru a fost printre golgheteri. Delegatul nostru s-a interesat, a avut o informație. O sursă. O sursă, o informație. Acel jucător ar fi legitimat și la altă echipă în București. Normal, după meci s-a făcut contestație, am susținut-o și am văzut că am câștigat cu 3-0. Asta îmi pare rău pentru Țigănești, totuși au jucat bine. Da, și noi trebuia să ne, cum să vă spun eu... Să ne urmăriți interesul. Să ne urmărim interesul, da.
Sunt foarte mulți jucători din afara județului, foarte mulți bucureșteni care îmbracă tricourile unor echipe din județul Teleorman, în special la Liga 4, dar sunt și în eșaloanele inferioare Liga 5, în special jucătorii aduși de la București. Mai aveți bănuiel că mai sunt și alți jucători? Mai aveți surse? Surse? Din auzite, să știți că nu știu. Nici nu mă... Nu dăm numele echipelor sau numele jucătorilor. Spun, nici nu m-a interesat nici treaba asta. De la Peretu, haideți să-i luăm că jucați cu ei săptămâna viitoare. Dar credeți că eu m-am interesat de cine joacă la Peretu de afară sau nu? Asta vă spun, că toți jucătorii între ei, cei care joacă la București și se cunosc, tot ei se dau unul în gât pe altul. Da. Așa ați aflat și dumneavoastră? Da, așa am aflat și... Da, nu. Că n-avem de unde să știm noi... Că n-aveam de o să știu că Manea joacă la Unirea Tricolor sau cam așa. Da. Da, și el își dima și la Țigănești. Dar el cum joacă și pe acolo? Deci nu avea formă de împrumut? Avea dublă legitimare? Cred, da, păi s-a făcut pentru legitimare. Pentru dublă legitimare, da. Că altfel cred că dacă îți permite, te poate împrumuta acolo. Nu știu, dacă e altă divizie, altă... Nu știu, dar asta se mai ținea înainte, de când acum vreo câțiva ani bun, 7-8 ani, la Onoare, nu era le zicea Onoare, dar când jucau jucătorii mulți, jucau la București, pe urmă veneau la Teleorman, jucau și aici, și pe la Pitești, și pe la Ol, și dar de câțiva ani buni am văzut că nu au... Dar să știți că s-ar putea să mai fie și prin... Da, cred că dacă ar fi o bază de date ca lumea, i-ar putea debui ușor. La dumneavoastră în echipă câți bucureșteni sunt? La mine în echipă au fost, că în ultimul meci, să știți că nu mai am chemat niciun bucureștean, am chemat decât pe Badea, copilul ăsta care e portarul care l-a luat de la Vârtoape, și pe un copil. Atât. Restul, am renunțat la acest meci și s-ar putea să renunț până la terminarea campionatului să-i mai chem. Până la terminarea turului sau sezonului? Până la terminarea... Până în iarnă. Da, până în el. I-ați controlat bine când i-ați adus la legitimație? Da, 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 da. Păi nu, fără fișe, nu. Le-am cerut fișa. Nu, e, se ocupă... Să nu pățiți ce ați... Nu, e Mihai, ăsta, delegatul care e cu... Amândoi cu Cornel, amândoi să croitorul, să știți că Mihai știe foarte bine. Și... nu, n-am avut nicio, până în prezent, nicio... N-a fost frică când l-am luat pe ăsta, pe Pană. Pe Pană de la București. Ne-a fost frică să nu cumva să fie legitimat în altă parte. Dacă ne-a dus atunci fișa lui și asta pe următoarea săptămână, că niciodată niciun jucător nu spune că nu mai legitimat nicăieri. Nu, pe ei pentru a veni să joace și pentru bani, da, eu nu mai joc nicăieri. Și când acolo te trezești că joacă și în Ilfov sau joacă și în Călăraș. Acum, Ilfov nu joacă tot sâmbătă. În Călăraș, în Olt, în Pitești. Pentru că dacă ar activa la Liga 3, să zicem că nu au voie de la echipe să vină așa de capul lor, să plece din programul echipei, dar înseamnă că joacă tot la nivelul din astea fotbal județean. Da, da, da. Sigur, da. Care, pentru că la București am înțeles că se joacă vinerea. Deci... Vinerea. La legile astea, în Onoare, se joacă duminica. Și poate să joace duminica. Da, și poate să joace până alte județe. Da, normal. Da. Cine îi controlează să... Nu, eu nu e vina nici AJF-ului, pentru că n-ai de unde să-l găsești pe ăla care, dacă joacă la Călăraș, nu știu unde, în Ligă, în Onoare, să-l găsești la... Da, pe carnetele acelea, eu am văzut câteva carnete, le-am vânturat așa ca un turist. Nu se pune ăștia în piele că a jucat... Da, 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 da. Nu știu, dubiu mare este în momentul când vezi o echipă că îl are nou legitimat și jucător bun. Mă înțelegeți? Îl are nou legitimat și da, jucător bun. Da, și e jucător foarte bun. Îți dai seama că atunci îți faci un semn de întrebare. Oare ăsta unde a jucat până acum? N-a jucat până acum sau n-a mai jucat de 2 ani? Doamne, că n-a jucat de 2 ani și îl face nou legitimat. Da? Și atunci trebuie să te interesezi la București. Dacă n-a jucat 2 ani, da, este... Corect să îl faci ca nou legitimat. Dar dacă a jucat ultimii 2 ani, nu poți să-l mai faci. Trebuie să-i ceri transferul. Da, da, da. Complicată viața.
complicată. Mă gândeam că atunci când vine jucătorul cu caretele acelea care sunt controlate înainte de meci și după, pe care le așteaptă delegatul, înainte să urce în autocar când joacă echipa pe deplasare, știți că se face de angudă. Acolo o să pună ăștia în pilă, se semnează ceva, domnule, a jucat, astăzi a fost în... Deci au fost foarte puține cazuri, au fost la noi, acum că a fost cazul ăsta cu... Ăsta cu, dar să știți că înainte erau cazuri, dar acum... Erau foarte multe, se jucau pe alte legitimații. Da, acum mă refer acum 6-7, mai mult, 7 ani, 8 ani, dar acum nu, nu. Ce pățește Manea? Va fi suspendat? Regulamentul la așa ceva nu prea m-a interesat, am înțeles că va fi suspendat și... Riscă de punctarea și unirea... Amendat club. Nu cred. Nu știu. Deci, vom vedea. Vom fi cu ochii pe deciziile Comisiei de Disciplină. Haideți să facem un tur de orizont al etapei cu numărul 13 din Liga 4, dacă suntem pregătiți cu acel tabel care ne expune, oarecum am anunțit, situația înregistrată sâmbătă, nu? Sâmbătă s-a jucat, da. Iată rezultatele. Le dăm și noi citire. Spic Poporoschia, Unirea Țigănești, 1-3. Da. Viață Nouă Olteni, Rapid Buzescu, 1-0, gol George Boboc, Unirea Petrolul Videre, Metalul Petru, 3-1, Astra Ploska, FCM Alexandria, 0-4, o partidă interesantă, o subliniem. Unirea Brânceni, Voința Sarele, câștigă la limite gazele cu 1-0, gol Daniel Nica, 90+5 și un meci cu cântec și cu scandal la final. Și despre vom mai vorbi. Dunărea Zimnicea, 1-3. Cu Sporting Turnul Măgurele, două partide de data asta, spre deosebire de trei săptămâna trecută, nu s-au disputat. Inter Găleteni, Udinese, Uda Clocociov, un meci care nu s-a disputat din motivul că ambele echipe s-au retras din campionat. Ajax Botoraga, Vârtoape, de asemenea nu s-a putut disputa pentru că echipa din Vârtoape s-a retras din campionat și, cum a spus, s-a dizolvat. Echipa nu mai există. Nu. Ați luat și un astfel jucător de acolo. Bun. Ambele pretendente la titlul de campion județean au reușit să se impună. În deplasare, jocuri grele pentru, atât pentru Sporting Turnul Măgurele cât și pentru FCM Alexandria. Ambele au reușit să se impună, după cum arată scorurile, destul de categoric. 3-1 în deplasare pentru Sporting Turnul Măgurele la Zimnicea și 4-0 pentru FCM Alexandria la Astra. Plus ca o echipă care, iată, revine pe propriul teren după ce a avut stadionul suspendat. După un meci de asemenea incendiar cu Viața Nouă Olteni. Da. Nu vă mai întreb de acel meci, că am mai discutat chestiunea. Unirea Brinceni, Voința Saerele, a fost 1-0, dragi prieteni. Gol marcat de Daniel Lica, fostul atacant și golgheter al formației de la Olteni, a lui Viața Nouă Olteni. Am marcat puțin în acest tur de campionat. E concurență mare acolo la Unirea Brinceni, una dintre cele mai frumoase echipe. Oricum, 90+5, iată. Am pierdut un jucător foarte bun. Un jucător care era tip pe jocul nostru. Un jucător bătăiesc, un jucător bun. Calități individuale foarte bune. Da. Se demarca foarte bine. Protegea, deci, v-am spus, era pe stilul nostru de joc. De ce l-ați pierdut, domnul? Și am mai pierdut încă un jucător foarte bun. Butucaru, portar la 38 de ani, profesionist. 100%. 100% jucător, portar, care a evoluat și el divizia B. Liga a treia, divizia C. Nica a ales să plece la Brânceni. Mă rog, s-ar putea să, după câte am auzit, a fost problema financiară. Iar Butucaru, am făcut o alegere greșită, l-am ales pe Negru. El n-a mai vrut Butucaru să mai stea. Oricum, dacă mai insistam puțin, rămânea și Butucaru. Și am ales pe Negru de la Ploska, care a fost la Ploska. Care... Și ați ales bine sau rău? Nu, foarte rău. Deci un portar... Cum ați reușit să ratați alte alegeri? Trebuie să te mai... Nu, eu nu l-am cunoscut, vă spun sincer. Nici l-ați văzut jucul. Nici pe el, nici pe... De ce am auzit? Păi Ioniță l-am luat dintr-un telefon primit de la Videle, am vorbit cu cineva și mi-a zis, da, e jucător bun, dacă se pregătește, e jucător bun. De Moraru mi-a dat... Moraru, jucător bun, da, am văzut. Moraru, care îl știți, da. Am vorbit cu el, băi Moraru, ce se întâmplă cu tine, ești băiat tânăr jucător. Nu mă acomodez stilului de joc care îl aveți dumneavoastră. Dar nu jucăm, fratele meu, noi jucăm în Africa și tu joci, tu...
bid în Telorman. Nu, mă rog, asta zic. Eu zic că nici nu s-a mai pregătit. El era un jucător care s-a pregătit. Nu, s-a văzut și de câte ori l-am băgat. Nu putea să ducă jocul. Sunt jucători care au nevoie să fie ținuți în frâu, care au nevoie să facă parte, să fie integrați într-un program foarte strict de pregătire al unor echipe. Atunci, el la Moraru fiind roșiori, acolo nu prea mergea cu te pregătești tu, faci de capul tău. Acolo era un program foarte strict, inclusiv urcarea în autocar era cronometrată la roșiori. Și atunci Moraru, având totuși calități fotbalistice, pregătindu-se, lăsat nu, liber, a zis că merge doar din... Nu, a zis că joacă, ce zice, unde joc, mă duc la Olten, joc din experiență, echipă bună, nu. Nu, dacă nu te... Și m-am mai spus și la noi, deci... Nu, încă o dată spun și mă repet, echipa e bătrânită, trebuia să... Am luat Moraru tânăr, Ioniță de 29 de ani, Carlos, l-am luat junior sub 23 de ani de la Plusca. Acest copil, un fizic extraordinar, juniorat pe la Rapid, dar o etapă a născut soția, a doua etapă e vânt, n-a venit. N-a, e vânt, nu joacă pe da. Vânt. Ce să vă spun? Nu serios, care am renunțat și la el și am ajuns să îi strângem pe ai noștri din Telorman și s-a văzut. Singurul care a putut să vină, că a avut probleme cu serviciu, a fost la acest meci, Marius Stanciu, care... Care, dacă era și Stanciu, vă spun că cred că mai dăteam un gol. Domnule Ifrim, a spus că ați renunțat la acest jucător, ați renunțat la ideea de a-i mai chema și nu o să vă mai bazați pe ei, nu le mai dați credit. Deci, deocamdată, la ce au arătat, nu mai are niciun rost ca să mai ne bazăm pe ei până se termină acest tur, pentru că nu are niciun rost. Mai bine vreau să văd acești jucători tineri care i-a mai luat. Asta două, trei etape, deci a fost Buzescu, Peretu și cu Alexandria. Totuși, la trei meciuri, ușor îți faci. Ne-am cam păcălit, pentru că am jucat i-am chemat pe acești jucători în cupa Telorman. Ați văzut că am ajuns să jucăm finala, dar când joci cu Sfințești, nu vreau ca să spun acum, doamne, că echipa Sfințești e o echipă slabă. Nu, da, e de altă categorie. Nu, e de nivelul nostru. Când joci cu... Dobrotești sau cu astea, nu poți să-ți dai seama de valoarea unui jucător, adevărata lui valoare. Că acolo joci cu... Le-am dat 4-0, 5-0, 7-0, da, nu să... Dar în momentul când a început să joace cu echipe bune, echipe care s-au pregătit, au avut probleme. Mari probleme. Și încă ceva, domnule. Mai vino și cu sufletul să joci. Dacă nu, jucătorul de fotbal, dacă nu joci și cu sufletul și te gândești numai la bani. Bani, nu faci nimic. Mai joacă și cu sufletul. Că dacă nu joci și cu sufletul puțin, ci doar că vii cu cine jucăm, cu Vârtoape sau jucăm cu... Am avut meciuri care le-am pierdut, ce să vă spun, acasă cu Botoraga, 1-0 pentru noi, 2-2, 3-2 în ultimul minut, un șut la poartă la 15-20 de metri, gol de portar. Am ieșit la Plosca, 1-0 pentru noi, 1-1, minutul 89-90, 2-1. Ce să vă spun? Nu, mi-a lăsat așa un gust amar acest tur de campionat, pentru că mai gândește-te și puțin. Hai să cerem bani. Dacă le spui, vom juca numai pe primă, la câștig. Să știți că sunt unii au caracter și vin, unii nu mai au caracter și îți dă telefon și spune, vedeți că eu nu pot să vin următoarea săptămână, că am probleme. Probleme că nu i-ai dat... Nu i-ai dat banul. De banul, nu alte probleme. Și așa că v-am spus, jucătorii care sunt serioși, să văd. Și aveți un lot numeric suficient pentru a duce acest tur de campionat până la final?
Da, suntem în tot... Niciodată nu au fost foarte mulți jucători. Nu, v-am spus. Acum un an, știți, am terminat pe locul 4 după cele 3 echipe care s-au bătut la promovare și noi am terminat pe locul 4. Și cu același lot de jucători, singurii care au plecat, Butucaru și cu Nica. În schimb, am luat 6 jucători și nu am făcut nimic. Nu v-a convins niciunul? Nimic, absolut deloc. Gândiți-vă că acum un an, și acum un an a fost, adică acum un an, campionatul trecut a fost un campionat puternic, foarte puternic și am terminat pe locul 4. Mai puternic. În etapa a 10-a, acum în campionatul trecut, n-aveam înfrângere. În etapa 11 am avut înfrângere. Și acum 6-7 etape n-am luat un punct. Și strigătorul la cu cine să mai cer, pe cine la un moment dat nu mai știam ce să facem. Da, era o situație, erați pe ultimul loc. Acum ați scăpat, ați făcut 9 puncte. Avem un clasament pe care vreau să ne uităm puțin dacă regia este pregătită cu clasamentul la zi din Liga 4. Să ne aruncăm o privire și asupra lui. Ne uităm după unirea, după viața nouă. Te înțeleg că poliția 11-a. Atâția ani care sunt, de când sunt acolo, deci noi n-am fost obișnuiți. Și la Oltenii, să știți că niciodată n-a fost o echipă obișnuită să fie pe locul ăla. Dar eu să știți că mă așteptam la treaba asta. Pe cuvânt, dacă nu mă așteptam. Deci trebuia să vină odată și odată trebuia să vină și treaba asta. Și... Acum e o poziție fericită în clasament, pentru că acum 2 săptămâni erați în locul lui Metalul Peretu, dar nu mai rău decât Peretu, pentru că aveați 3 puncte acum 2 săptămâni. Acum sunteți la egalitate cu Ajax Botoraga, Metalul Peretu, Viața Nouă Oltenia, câte 9 puncte, dumneavoastră sunteți pe poziția 11-a. 3 echipe s-au retras deja din campionat. Ecuația rămânerii în Liga 4 e una destul de complicată și trebuie să luăm în calcul și multe necunoscute, promovează sau nu promovează campioana județeană, depinde de oricare ar fi ea, se întoarce sau nu se întoarce în fotbalul județean Sporting Roșiori de Vede. Sunt mai multe necunoscute pe care le luăm în calcul. Cred că una cu Sporting Roșiori de Vede din nou în Liga 4 ar trebui eliminată. No. Rămâne de văzut dacă... Exclus. Și eu sunt de aceeași părere. Rămâne de văzut dacă viitoarea campioană județeană a Telormanului va reuși să acceadă în fotbalul divizional. Mulțumim pentru clasament. Ne-am elucidat în privința lui. Pe prima poziție Sporting Turnu Măgurele cu 28 de puncte. Poziția a doua, Unirea Brâncen, 24 de puncte. FCM Alexandria, 22 de puncte. Am văzut meciul Alexandria. Și eu, tot la televizor. Ați fost pe stadion? Am fost pe stadion, da. Ați avut etapă liberă, mai avem 3 minute. Vă place Unirea Brânceni? Mi-aduce aminte Unirea Brânceni de Olteni. O echipă de Olteni din anii trecuți. Da. O echipă bună, o echipă cu conducere foarte bună, cu un antrenor tânăr care vine din urmă. Bun. Da, îmi place. Turnul sau Alexandria? Campioană. Oricum să știți că se joacă. Dacă sâmbătă Brâncenii ar face un rezultat bun la turnul Măgurele, să știți că ar putea să intre în joc Alexandria. Că Alexandria totuși nu are echipă rea, a venit acest băiat tânăr, Croitorul, da. Romulus Ciobanu. Ciobanu ar trebui lăsat să-și facă treaba. Vedem. Sunteți una dintre echipele la începutul acestui dure campionat au fost multe voci care au criticat o decizie a AGF-ului legată de stipularea ca fiecare echipă să fie obligată să joace cu 3 juniori sub 21 de ani. S-a justificat treaba că multe echipe au votat împotriva acestei norme și s-a ales să se joace cu 3 jucători sub 23 de ani. Au fost 8 echipe. Viața Nouă Oltenia s-a numărat printre ele? Da, Viața Nouă Oltenia, da, pentru jucători sub 23. Pentru că chiar aveam jucătorii bunicei sub 23 de ani și de aia nu avem de unde să luăm.
pur și simplu. E criză mare de juniori, ați văzut și la Roșiori. Da, da, jucătorii. Acum, știi ce se întâmplă? În momentul când se iau astfel de decizii, ok, dacă avem în vedere doar competiția județeană, atunci cu siguranță nu avem nicio problemă. Merită să joace și jucătorul de 25-30 de ani, dacă el mai poate să justifice, să justifice prezența în tricou unei echipe. Depinde de acea echipă. Însă, echipe care au ca obiectiv promovarea, ele trebuie să joace, să ia în calcul alte norme. Pentru că trebuie să vadă în perspectivă. Da. Trebuie să pregătească 3, 5, 6 juniori, știți că trebuie și rezerve, să ai de rezervă, de valoare, cu care să ataci promovarea și pe care eventual să-i păstrezi și la Liga 3. Deci pentru că... ați văzut care echipele care au juniori, care Roșiori, Turnu Măgurele, Alexandria, Videle. Să știți că la Videle întotdeauna a fost o pepinieră bună. O pepinieră extraordinară de bună. Jucători proprii din pepinie. Să văd, au jucători tineri. N-ai de unde, nu avem de unde, pur și simplu nu ai de unde să iei. Și jucătorii tineri nu mai vin la de fotbal. Mare valoare, nu mai vin la, nu mai vin la fotbal în Teleorman. În Teleorman, care sunt jucători buni, e păcat, nu poți să... Nu e junior la, jucător la 21 de ani ca să-l iei la Liga 4 să fie super jucător. Jucătorul de la 18 ani care e jucător pleacă mai departe. Am înțeles. Era și o bănuială de-a mea. Dragi prieteni, aceasta a fost ediția de astăzi de la Sport Sud Special. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Nu uitați, rămâneți cu Media Sud, în câteva minute vin știrile. Ne revedem și pe sportsud.ro. Toate bune, la revedere!